Ne-am urcat în microbuzul spre Chetambe. L-am luat de la pensiunea, ne-a venit și ne-a luat direct de la pensiunea Mulia, unde ne-a aranjat proprietarul să ne ia. A venit mai repede decât ne așteptam, pentru că cred că nici proprietarul n-a știut, nici noi, că ei de fapt la ora 8 pleacă de aici de la autogară. Și ei ne-au făcut un serviciu că au venit să ne ia de acolo și ne-au luat mai devreme și atunci a trebuit să ne grăbim, Noi încă nu eram schimbați. Da, ne-au luat cumva prin surprindere. Da, ne-au luat prin surprindere. Noi ne așteptam să vină cel de vreme la ora 8 și ei au venit la 7 și 5. Și atunci a trebuit în 5 minute să ne schimbăm, să ne îmbrăcăm, să ne luăm hainele de drum, să băgăm cele de oraș înăuntru, să luăm electronicele, a fost tevatură un pic. Dar am rezolvat-o și acum așteptăm nerăbdători să vedem cum va decurge drumul. O să avem, presupun, destule și opriri și pauze pe drum. Deci vom pleca undeva în jur de ora 8 seara. Mai sunt 20 de minute. Așa, ar mai fi 20 de minute. Dacă se țin de program, am înțeles că între 14 și 16 ore durează. Eu de-aia am făcut o medie, am zis 15. Costul pentru așa ceva este de persoană, deci un mijloc de transport șeruit, deci un microbuz, un shuttle. Costul este 400.000 de rupii de persoană. Asta înseamnă undeva 27 de lei ori 4. Deci undeva un milion, până într-un 1.200.000, 1.800.000 de persoană. Deci 110 lei de persoană. Dar să ținem cont că drumul este foarte lung, este un drum de 12 da, ore. Vă dați seama, un drum de 14 ore chiar, Da. Nu e un preț mare deloc. Am plătit aici, ne-au dat și tichet. Ne-au dat bilet, bineînțeles, e o firmă care ne duce. Firma Sempati Star se numește. Deci pentru cei care vor să facă același itinerariu ca noi, din banda ceh, este firma Sempati. O găsiți ori la autogară, ori majoritatea proprietarilor de pensiuni de aici pot să aranjeze transportul. Bine, nu toți au relațiile celui unde am stat ca să vină să ne și ia de acolo. Au venit, ne-au preluat de acolo, ne-au preluat de acolo. Două fete care au venit ele aici la autogară și s-au suit, deci nu le-a luat nimeni. Da, și se pare că proprietarul a făcut o rezervare pentru noi. Da. Cu 2 zile înainte ne-a anunțat că va face o rezervare, pentru că probabil cumva... Bine, în mașină ar mai fi la ora asta 3 sau 4 locuri libere. Dar vom vedea dacă mai vine cineva, dacă nu, înseamnă că asta va fi. Atunci ar fi chiar mai bine că am unde să-mi pun, mai am un rucsac aici lângă mine cu suntem puțin înghesuiți, dar scaunele sunt foarte confortabile. Extrem de confortabile scaunele, se poate dormi pe ele, sunt foarte moi, sunt din piele, dar sunt moi și groase și avem și pentru cap de pus chestie mare unde se poate rezema, deci se poate dormi excelent. Nu e nicio problemă, temperatura nu e nici foarte mică, nici foarte mare deocamdată. O să vedem. Acolo în față se vede casa de bilete. Aici este autogara. Da, este nu știu cât se vede pe întuneric. Autogară numai pentru shuttle-uri, nu sunt autobuze mari. Nu am văzut nici în autobuz, da. Nu știu, ori nu circulă așa, ori acesta e merge special. până în Medan. Da, deci cel cu care mergem noi care merge până în Medan. Așa merge și mai departe până în Medan. Pe noi trebuie să ne lase, trebuie să ne uităm un pic în telefon la un moment dat să vedem că trebuie să-i spun șoferului unde să ne lase în Chetambe, că ne lasă chiar la poarta cazării. Da, ne-au spus și de la pensiune de acolo că... Cei de la pensiune ne-au spus să-i spunem șoferului să ne lase, dar trebuie să mă uit exact, să știu Da. cum îi zice la pensiunea aia. Și în rest... Să avem o noapte bună. Să avem o noapte bună și un drum fără incidente. Știți povestea cu
Plimbatul găinilor în mașină, așa suntem noi acum. Avem niște găini lângă noi. Bine, nu se văd, sunt în cutia asta. Ne-am urcat cu găinile. În spate pe bagaje avem venea șoferul care doarme. Și șoferul care a mers prima jumătate, s-a culcat. A culcat pe bagaje. Pe bagajele noastre. Pe toate bagajele. Ale tuturor. Deci condițiile sunt aproape inumane. Nu e chiar. Recomandarea mea este că atunci când luați un mijloc de transport, să încercați cumva să aranjați ori să luați un autobuz cu din acela de Ori noapte, avionul. ori avionul spre Medan, pentru că drumul ține de rezistență și de cât de dispus ești să faci acest sacrificiu. Pentru că pentru mine a fost chiar un sacrificiu. La seară aerul condiționat nu bătea cum trebuie și simțeam că mă sufoc aici. Iar acum dorm cu găinile. Am dormit toată noaptea cu găinile lângă mine. Și? Nu e problemă. Găinile nu mușcă. Nu, nici măcar zgomotul fac. Mai troncă-ne un pic în ladă câteodată. L-am știut până să-mi spună Mișu. Eu n-am știut că toată noaptea am avut găinile lângă mine. Cei de la Sempatistar, de la firma asta de transport, se pare că se ocupă și de coletărie. Și din loc în loc, din când în când, mai opresc să mai preia cât un colet. Ce pante sunt pe drum. Da, este drumul foarte greu, cum v-am zis, de-aia se fac atâtea ore. Da, noi mai avem încă 5 ore de aici încolo. Da, nu distanța este problema, distanța nu este extrem de mare. Dar uitați-vă cum că mai mult de 30 la oră nu poți să urci panta asta. Intersecții. Dar tot cu toate astea ei claxonează când se apropie de o curbă. Da, cei care coboară mai repede și putea să n-aibă timp să opresc. Drumul e spectaculos. E un drum prin pădurea tropicală. Da, deja e junglă aici. Da, suntem în junglă. Noaptea n-am mai filmat pentru că oricum nu se vedea nimic. Am reușit cumva să dormim așa și ne-am trezit cu găinile. Acum să vedem o să facem, căci șoferii noștri nu prea știau de această pensiune, de pensiunea unde urmează să ne cazăm. Deși proprietarul pensiunii ne-a spus că orice șofer știe. Nu, da, a zis că în principiu majoritatea da. o cunosc. E, uite că am nimerit doi oameni care nu o cunosc. Nu, problema e că Nici nu ne-a răspuns la nici telefon. nu știu engleză. Nu știu, s-ar putea să răspundă, că acum e zi. Dar nu mai avem semnal aici în munți. Ne-am oprit undeva la un popas acum 5 minute și am băut o cafea foarte bună, foarte, foarte bună. Am mai băut de mult o astfel de cafea, pe care am dat 5.000 de rupii, adică echivalentul la 1,30 lei. Geamul este foarte murdar, așa că nu știu cât o să reușesc să
surprind în filmarea asta drumul. Da, poate vă faceți o idee. Avem aici bagaje. Pe bagajele noastre s-a așezat nenea șoferul, care doarme de câteva ore. Abia aștept să ajung, dar zice că mai avem 5 ore. Mișule de să mănânce la găini. Sunt înfometate, săracele. Au mers atâtea s-au ore. agitat un pic. Probabil că le e și sete de apă, nu avem cum să le dăm. Apă, nu. Tocmai am ajuns în Chetambe, în sfârșit, după o călătorie de 16 ore. Ne-am cazat deja. Avem o cameră basic. Basic, dar am ales cea un pic mai scumpă, pentru e de beton și are WC-ul normal. Da, nu avem aer condiționat, că Nu, aici în zonă, cred că nu stau știu cât căzut e de nevoie. cu- Asta este pentru țânțari, ce vedeți aici. Asta o să ne punem peste pat la noapte. Aici este baia. Care Asta e baia, care are Este- WC-ul normal. foarte asemănătoare cu toate băile din Indonezia, că așa sunt. Bine, nu? Da, bine, găleata cu ibricul e nelipsită, dar măcar este un WC normal. Aici presupun că nu e de la un turcesc. care mă spăl pe picioare, Nu, care să mă spăl, ăla că e, spăl rufele. ăla este hârdăul în care pui apa pentru ibric. Ai, nu cred. În fine, e ok. Pe picioare te speli la duș. Are duș. Având în vedere că o să stăm doar în noaptea asta, iar mâine vom pleca în junglă, în tur, nu este ok. Deci pentru a face un duș, pentru a dormi, pentru a mă relaxa. Da, este foarte ok. urmează să vorbim cu proprietarul, că acum ne-a întâmpinat doar un angajat. Urmează să vorbim cu proprietarul pentru că am vrea să scurtăm cu o zi excursia în junglă, pentru că am văzut că toată lumea aici, cam 2 zile, 3 nopți sau Probabil că 2 zile, sau, 3 nopți sunt suficiente. pardon, 2 nopți, 3 zile sau 2 zile, o noapte. Și iau majoritatea, aceea de 4 zile, 3 nopți este pentru cei mai chiar, dar deja cred că e cam mult de stat în jungle și să bem apă fiartă 4 zile, parcă... Și am vrea să scurtăm o zi. Sper acum să nu-l încurcăm prea tare pe patron, să vedem. O să avem o discuție cu el când o să vină și vorbim, să vedem. Cam așa arăt eu după 16 ore de drum. Eu nu vă mai arăt cum arăt, că eu oricum nu... Stai că arăt eu. Păi de ce? Eu arăt nebărbierit. O să remediez problema. Asta este imaginea de ansamblu, Da. ce se vede de la noi din cameră. Avem aici un mic balconaș, o băncuță unde se poate, Aici am înțeles Te că poți relaxa? dimineața va fi plin de maimuțele. nu știu dacă va fi plin de maimuțele, dar Vom vedea. oricum ești înconjurat de natură. De natura asta pură. Am văzut pe drumul către această locație, am văzut câteva maimuțe. Da, erau câteva. Era o maimuțică cu puiuțul și așa se pare că pe aici. Sunt A, B și C bungalourile. Da, aici este o grădină. Care are și un mic iaz, unde probabil că sunt și ceva pești. Există și un restaurant aici Da, și un restaurant unde se mănâncă. la aceste bungalouri. Mâncat sau de bun, putem să mergem acolo. Dar deocamdată trebuie să ne revenim. Da, trebuie să ne facem un duș. Vorbim de rupii, Am-
Pentru cameră, pe camera asta costă 200.000 de rupii pe noapte, adică 54 de lei pe noapte. Da, echivalentul la 10 euro, 11 euro. Undeva între 10 și 11 euro. E suficient pentru că Da. aici nu vii ca să stai propriu-zis în acest loc. Lumea aici de obicei Vine stă să două facă nopți, adică noaptea de tururi. înainte de excursie și noaptea de după excursie, până Exact. pleacă din... Vii, Cam asta e îți faci peste duș, tot te aici. odihnești, te relaxezi, apoi pleci în tur și apoi în ultima zi, pentru că te întorci după amiază, revii și mai dormi o noapte și te Ca să poți relaxezi. pleca a doua zi, Ca să poți pleca către o altă destinație. Da, deci asta e o destinație numai pentru excursiile în junglă, nu pentru veniți și stat aici. Da, aici nu... Efectiv aici în Chetambe nu ai ce vedea. E un sătuc la drum și atât. Și poți vedea maimuțe pe marginea străzii. Am plecat într-o scurtă plimbare prin Chetambe. Da, de la cazare să vedem și noi un pic localitatea și e un sătuc. Cazarea este aici, în zona aceasta. Aici în zonă sunt puțin mai obișnuiți cu turiștii, pentru că pe aici vin mai mulți turiști decât în Da. Banda Aceh. Mai mult un pic turiști ca în Banda Aceh, dar nu cu foarte mult Dar mai ei mult. vin aici pentru Aici toată lumea junglă. vine pentru junglă. Care, iată cum se vede. Bine, jungla e în direcția cealaltă, în spate. Care vine? Acolo e. Păi, dar nu intri în junglă. Să intri. Nu, dar vreau să văd că e mai sălbatică zona aceea. Aici nu ai ce să vezi, ieșim din oraș. Hello. Deci rucsăcelul pentru drumeție trebuie să conțină următoarele, să zicem, lanterne. Da, obligatoriu ceva lanterne micuțe. Îmbrăcăminte adecvate pentru drumeție, cum ar fi pantaloni de trekking și jampiere, care să te protejeze de lipitori. Încălțăminte de trekking, Încălțăminte dacă de se trekking. poate. Nu șlapi sau... Deci șlapii și ăia trebuie, dar pentru doar stat la cort. Da, și alăturat unui costum de baie. Și nu se recomandă Adidas, de exemplu, pentru că, hello, în momentul când plouă devine alunecos. Ce am aflat și ce este interesant și e bine de știut, este că în junglă se pare că nu sunt țânțari foarte mult. Se pare că nu sunt deloc. Auzi. What? Romania. Thomas. Uite o maimuță ne arătă. Ah, uite. Uite. Hello, bus. Hello. Aia mică, da. Maybe around 10 countries. Yeah. Tomorrow we go to jungle and How many days? yeah, 3. You sleep? What? Sleep? Bună dimineața. Bună dimineața. Este ora 8. Ne-am trezit puțin mai devreme astăzi, că urmează excursia mult așteptată. Am venit să ne preparăm, să degustăm ceva de dimineață. De preparat nu ne preparăm noi. Da, avem lista, meniu aici.
Am luat un mic Da. dejun. Am Ne-am luat niște pregătit, ouă, niște clătite, niște... Da, ne-am pregătit Cafele, bagajele. bineînțeles. Avem, Bagajele- avem 2 rucsaci. Aceștia vor rămâne Ăștia aici. mici sunt care îi luăm cu noi și ăia de acolo sunt ce vom lăsa aici. Ne-a și spus că deci vom avea un fel de dulap de depozit în camera de depozitare și ăla e încuiat și cheia va fi la noi, va merge cu noi. Da, Deci nu... ne-a și spus să nu luăm cu noi în junglă banii sau pașapoartele sau ceva, că se pot umezi. Să umezesc acolo și nu e în regulă. Așa le lăsăm aici. Ne pune la dispoziție o cameră pe care o vom încuia. Da. Vom avea noi cheia. Nu cameră, un dulap Un într-o dulap. cameră. Avem la dispoziție un vestiar, ceva de genul ăsta, în care avem În care vom bagajele lăsa puse. bagajele, da. Da. Și după 3 zile ne întoarcem aici, mai dormim încă o noapte și după aia plecăm. Omul a fost amabil, ne-a spus, ne aranjează și plecarea cu mașina, este tot așa un gen de Shuttle. shuttle șeruit, un taxi șeruit, așa zic ei. Așa, vom da 250.000 de rupii de persoană. Drumul va fi de data asta mai scurt un pic, nu va mai fi 16 ore, va fi numai 5. Dar noi la asta ne gândim mai puțin, că urmează să plecăm acum în junglă și la aia ne gândim. Ne bucurăm de acest moment. Asta e marele moment, e atracția principală din excursia noastră. Sper să fie pe măsura așteptărilor, vom vedea. E un pic înnorat acum, meteo anunțau un pic de averse dimineață, dar după aia vor trece. Aici, după cum mi s-a spus, când plouă, sau oricum în fiecare zi va ploua câte un pic, dar sunt ploile foarte scurte. Și acum te trezești cu soare, acum cu nor. Suntem cât de cât echipați. Acesta este locul unde începe traseul nostru, în jungla din Chetambe. Aici începe aventura noastră, mult așteptată aventură. Ok. Hai să vedem acum. Cum spuneam, jungla este densă, E foarte densă, e foarte alunecos aici. deci pe aici se începe. Ia, e un pic, să stea pleci. Pe ghid l-am rugat să urmeze traseul, să urmeze cam după noi. Că noi toți suntem obișnuiți cu drumuri așa alunecoase și dense. Atenție că alunecă. Chiar alunecă. E, nu alunecă foarte tare că ne mai țin bocancii, dar trebuie foarte multă grijă. Eu o să mai întrerup filmările câteodată, că Sometimes we have to check. We have to look up. We have to look in the top because sometimes the monkey
orangutan they're moving on the tree. Deci este posibil ca aici Da, a zis că trebuie să ne uităm foarte des în sus, pentru că maimuțele merg prin copaci, se mișcă deasupra noastră prin copaci. Numai așa le poți vede. Yeah. You know the That's for orangutans or no. no? You know the jungle book? Ah, the jungle. Tarzan. Yeah, we know. But here we calling the orangutan with the lip from the lip sound. Ah, Because the, the orangutan sunetul buzelor. they depend how the orangutan the middle we hear before. era acolo, da. Yeah. And you were saying the orangutan? The orangutan, the small one, the middle one, the bigger one. Și mai multe tipuri. Da, mici, medii și mari. Because the young one they can different make a sound. The middle one is more different, and the bigger one is more different. Aha, deci sună diferit sunetele lor În în funcție funcție de mărime. Da. The young one is very short sound. Ah, the young one. Yeah. Middle one the more little bit low, Longer. longer. This middle one, Aha. but the bigger one is from the noise. From the They nose. have big pocket. Aha. Ah, Astea sunt Ok. sunetele pe care le scot ei. those are, Orangutani. yeah. În funcție de mărime. This is the last one. The sound is from the alpha male, Alpha male. big male. Alpha male, ah. Male. From the big Bărbatul man alfa. of orangutan. Da, masculul alfa. Yeah. The big man, the head face, the plate face, like looks like a banana pancake. A banana pack. Yeah. Banana pancake. Ah, with those things here. Flat. Aia care au chestiile alea și aia sunt cei mari, aia alfa. Yeah, this alpha. Aha. But for the female or for the woman, they have tall. Ah, They're tall. The face is tall. da, deci fața Not flat. femela și pui e alungită. Yeah. Yeah. Ne-am oprit aici la un scurt popas, să zic așa. Erau două păsări pe care eu nu le-am observat, ghidul mi le-a arătat și când tot îmi spunea să merg mai încet și Da. am pierdut momentul. Ok. Okay. We go from here. O luăm pe aici. Mai urcăm un pic, că n-am urcat destul. One more. The fitness. Still one. Înăuntru în scorbură. Get that. De acolo trebuie să te uiți. Jolly. Ia vezi. See one. Da. Uh-oh. Uite. Fly. A zburat. Uite, uite. Am prins-o. This is the tree, the bigger of here. This is a Meranti. The Maran. name of the tree is Meranti. Maranti. This is a very strong one. E puternic. Very, da, e foarte puternic. Very strong, very good. The color inside is color red. În interior e roșu lemnul. Yeah. Because they have story before. Story. Ah, they have, History. you say the story? Long time ago, Yeah. from old people, they cut this tree to building house. Au construit case. Yeah. E o poveste, da. They cut this tree before, was 100 years ago.
the cutting. To build the houses. Yeah, to building house because this tree very good to make it house because this Lemnul e foarte bun și povestea e că acum vreo 100 de ani toată lumea a tăiat pe ăsta ca să-și facă case. all people from long time ago, about 7 people they cutting with the iron. Deci au aflat de... Da, nu, tăiau cu fierăstrău. Yeah, with the iron saw. Yeah. They do for 1 month. Pentru o lună. Yeah, they do it all to be ready to get this tree. 1 month. 1 month they do. Da, au tăiat o lună la el. It's long. Ia, cu fierăstrău manual. Okay. You know the sound? Se aude. Oh, yeah, it's This is an insect, an insect. or the name of insect is cicada. Cicades, yes, cicadele. Yeah. They make it loud, or they make a noise in the jungle every time. Aha. Deci sunetul ăsta îl vom auzi tot timpul. Yeah, but there is different of the time. La ore diferite fac sunete diferite. Yeah, different hours, different noises. Yeah. Busolul. Even we are very close, they go. When we are very far, they make a noise. Da, deci acum dacă ne apropiem să opresc un pic, după ce plecăm fac din nou zgomot. In the jungle, the tiger sleeps tonight. But here we don't have lion, Yeah, it's only tiger. only the tiger, yeah, but very rarely. M-am întâmplat asta. A long way to up still. Black ball. Oh, Noroc am văzut. This is a blackbird. This is kind of the centipede. The thousand e un leg, fel de 100 leg centiped. Da. centipede. You see? Okay. Why I call this black ball? You know black ball. Yeah, it's When you touching, they Când o can atingi? becoming ball. aha. Se face Când îl rotund. atingi se face ca o bilă. Yeah. See? Nu. It's a ball now. Deci acum e ca o bilă. Hai, burca mea. Deci bila neagră. Ok. Ia. See? I can Uite, open se it. desface. Golf. The ball. To You see? play golf. Because some other insect they want to eat this one, They defend. so like they that. can close all the body. That's Yeah, why they they can should- make a ball. Așa se apără și ascund corpul. Because the În skin, carapace aia. the skin is It's very hard. hard. Yeah. Interesant. Bila neagră, black ball. Nu, nu. Centipedul, bila neagră. Nu, nu. no problem. Oh, Hey, it's okay. They're closed now. mușcă. Deci că e închis, nu mușcă, mă. Urmează. Uite-l, e la mine în palmă. Ok. Bye, little guy. Hai, bun.
Suntem la o mică pauză după o urcare. You can, yeah, it's wet. Yeah. It's wetty. It's refreshing. Refresh. Vezi ce bună e? Mhm. E rece. Vrei? Suntem la o mică pauză după o urcare de 2 ore de la șosea, dar ne-a spus că asta e cea mai grea parte, urcatul. Deci o să, parte. prima parte, o să mai avem un pic de încă un urcuș, dar nu foarte mare, Tocmai ne-a povestit. până la locul de campare unde vom mânca și acolo vom lăsa și rucsaci și toți și vom pleca după în căutarea animalelor doar cu camerele foto, apă și voia bună. Deci vom scăpa în sfârșit de rucsaci care... Da. Care nu sunt chiar așa de ușor. Al meu cred că are 7 kg cu tot ce ne trebuie prin junglă. Păi ne-au dat și apă, ne-au dat și... Da, sacul de apă, dormit 1 pe litru care jumate, l-am saci curat de noi. dormit, nicărăm normal, că acum el și așa, ia uitați-vă ce rucsac are și o să mai avem pe băiatul, cel care ne gătește, care el se duce direct la locul de campare, probabil le găsim deja pregătite. 3 zile de... Trekking. We will do trekking after the camping site. We'll go without backpacks and we go. After without backpack, we go to looking for another animal. For animals, yes. We want to see more. Yeah, then we'll begin the real adventure. There is an old nest from orangutan. Ah. Deci acolo sus. E un unde se cuib vede. al orangutanilor. Yeah, it's they sleep there or Yeah. there is acolo this dorm. one. Here. Yeah, I saw it. Yeah. Uite, Aha. ăla este, iată. Ăla e un cuib care îl au ei, un fel de refugiu pentru ei în care câteodată dorm. Oh, ce bine! Că am mai odihnit un pic. E perfect. Da. În depărtare încă se aude satul, se aude un difuzor, o muzică, dar deja e foarte departe. Aici suntem cam singuri în creierii junglei. Nu știu, dar ghidul îmi conferă foarte multă siguranță, deci nu mi-e frică. Da, Chiar nu ai... Nu. sunt ghizi profesioniști, ei asta fac tot timpul anului, aproape fără pauză. Ei știu foarte bine jungla, știu foarte bine ce face fiecare animal. Da, au povești, cum a fost povestea pomului ăla care l-au tăiat acum 100 de ani și și-au făcut case localnice aici. Ne continuăm traseul în junglă. Din când în când ne mai oprim. Trebuie să facem liniște. Nu putem traseul e destul de greu. Da, nu foarte. Adică pentru mine e un pic greuț, dar pentru cei mai tineri nu e o problemă. Okay. Yeah. It is very wet. Just from here.
Am greu și cu telefonul și cu... Ghidul nostru ne-a lăsat aici la un popas și a plecat în căutarea animăluțelor. Da, ne-a zis că stăm aici să-l așteptăm, el se duce să caute unde știe el că, na, își fac veacul. Unde știe că sunt fructe care vin, care vor fi mâncate de orangutani. Mai devreme În ne-a principiu. arătat un copac unde... Da, ne-a arătat un copac unde de obicei erau fructe, dar acum s-au terminat și orangutanii s-au mutat la alt copac. Încercăm să reperăm și noi câteva animăluțe. Noi nu ne pricepem, nu știm exact ce trebuie să vedem, care sunt semnele de fapt, dar A venit ghidul. no, No yet. not yet. Nu, E prea devreme. Orangutan sleep. Now it's the sleeping time for the, yeah. In the so middle later. day. In the Later. middle day, After we have lunch, probably, yes. because when the lunchtime, the orangutan sleep for 1 hour half. After that, they are moving again to find the food. Se trezesc, Își mănâncă. fac somnul cam o oră jumate, după aia se trezesc, se mută la alt, Și ca să noi, caute fructele. da, și noi nu i-am găsit la masă. Yeah. We call it the afternoon sleeping, we call it the beauty sleep. When the afternoon, 5 or 4 afternoon, they're building nest and then go to sleep again. Aha. A zis că pe la 4-5 după masă, după aia încep iară să își facă cuibul și să ducă la culcare. Ok. Deci, ok, let's go. Yeah, we go. Go, walk. Ne mișcăm încet, ca să nu speriem animalele. Tocmai am sărit niște o maimuță, Thomas Leaf. Michael. Ia, îi să ducă și fata. Nu, cu video nu mai e, cu poze mai e. Uite alta. Sunt două. Uite, mai uite una acolo, în dreapta. Uite, sunt 4. Uite acolo, uite. Ne văd acum, da. More in the front. More in the front. Laura, I see. Where? Stay there. Where? Uite. Filmează. Am filmat. Uite alta. Uite. Unele cu burcă. Uite, Mișu, uite aici. O vezi? Eu văd, am filmat, filmează. Mai dai și zoom mai aproape, un pic. Nu mai pot să țin. Ia. Ține aparatul. Ia.
Uite, uite. Urmărește. Hai. Stai că nu văd. Uite. Uhu. Uite. Ai închis ăsta? Nu am închis. Ce coze au, frate. Zburit ăsta. Thank